Bună dimineața, dragilor! Bine v-am găsit la tarotul de dimineață. Facem astăzi citire pentru 11 august, joi. Haideți să începem. Este dis de dimineață și este foarte cald aici unde sunt eu, așa că am deschis geamul. Dacă auziți acel cățel care latră, este un cățel și el pe aici, pe lângă bloc, și s-a trezit așa de dimineață să latre. Hai să vedem, avem astăzi 3 variante. Poate astăzi latră un cățel, adică sunt niște vești, niște mesaje, poate primiți. Și avem așa 3 variante, ca de obicei. Vă alegeți în funcție de mesaj. Prima variantă este dată de nu este momentul acum, cea de-a doua variantă este dată de lasă-mă să te țin aproape și cea de-a treia variantă este ai dreptate. Hai să luăm și din oracolul Whispers of Love un mesaj. Astăzi pentru voi. Și o să ne uităm la fel, ca în fiecare dimineață, cum v-am obișnuit, la trecut, prezent și viitor. Ne uităm așa perspectiva fiecărui moment de timp. Sper că vă plac aceste citiri. Să-mi spuneți dacă rezonați cu aceste mesaje. Eu vă mulțumesc din suflet celor care vă uitați în fiecare dimineață. Haideți să începem. Și avem așa, varianta 1. Nu este momentul acum. Acum nu este momentul. Pare că ăsta este mesajul. Cineva vine și îți spune, acum nu este momentul ca să faci ceva sau ca să se întâmple ceva. Mesajul oracolului este, prețuiește-i pe cei pe care îi iubești. Este important să iubești pe ceilalți profund. Avem numărul 10. Prețuiește ceea ce este frumos pentru tine, prețuiește familia, prețuiește oamenii dragi, prețuiește oamenii la care ții. Este foarte important să ai grijă de cei din jurul tău și inclusiv și de tine. Hai să vedem. În trecut, asul de cupe, te-ai îndrăgostit, ai iubit în trecut. Asul de cupe înseamnă o poveste de dragoste nouă. Înseamnă sentimentul acela cum că ești inundat de emoții, ești inundat de dragoste, de iubire și dai pe afară. Nu mai ai cum să mai ții această emoție, acest sentiment înăuntrul tău și efectiv explodezi, efectiv iubești tot ceea ce este în jurul tău. Wow, cât de frumos! Asul de cupe mai poate să însemne și o împăcare, deci în trecut te-ai împăcat cu anumite situații sau te-ai vindecat. Poate pentru cei care ați avut anumite probleme de sănătate să însemne ideea aceasta de a te vindeca de o anumită afecțiune. Astăzi, dragilor, avem 6 de cupe, nu cred, deci voi aveți o poveste cu un suflet pereche. Ați avut în trecut o dragoste cu un suflet pereche, o poveste de iubire. Unii dintre voi, dacă vorbim despre tratamente, s-ar putea că astăzi să trebuiască să reluați un tratament din trecut, pentru că aveți cumva o recurență și trebuie să reveniți tot timpul ca să vă păstrați starea de sănătate. Dar nu, e un suflet pereche. Și ce să zic eu, alte prostii de tratamente, de alte chestii. Suflet pereche, clar, garantat. Asta este pentru voi astăzi. Poate primiți un cadou din partea acestei persoane. Primiți flori. Hai să vedem în viitor. În viitor, 2 de monede. În viitor cineva va trebui să aleagă, pentru că tot amână o decizie. Și mesajul este ăsta, dacă în viitor nu o să te hotărăști, în viitor apropiat nu te hotărăști, vine turnul. Ce înseamnă că vine turnul? Păi se duce pe apa sâmbetei toată această iubire. Hai să vedem. Ce este cu 2 de monede? Avem magicianul. Da, aici este unul dintre voi doi. Spune că nu e momentul acum să aleagă, să hotărască, poate. Și încearcă să păstreze niște aparențe. Încearcă să manipuleze, poate chiar. Manipuleze o situație. Poate aveți de-a face cu cineva în gemeni. Da, poate să fie un triunghi amoros aici. Adică cu 3 ăsta de monede ar putea să fie un trio. Sau ar putea să fie o chestiune legată și de bani, de finanțe. Cineva spune nu e momentul pentru că trebuie mai întâi să închei un proiect sau ceva de genul acesta. Ia uite, ia 6 de cupe. Ia 6 de cupe, da, ai un suflet pereche aici. Poate o relație ascunsă. Poate că sunt multe temeri, frici. Acesta este mesajul pentru cei care au ales varianta 1. Sper că rezonați cu acest mesaj, deși scurt. Hai să vedem. Varianta 2. Lasă-mă să te țin aproape. Lasă-mă să te țin aproape. Cineva te vrea lângă el sau lângă ea. Asta este clar. Hai să vedem oracolul ce spune. Iubește ceea ce ești. Numărul 8. Ești o ființă divină, încântătoare și meriți lucrurile minunate pe care viața are să ți le ofere. Deci de asta ai nevoie. Ai nevoie să înțelegi că tu ești iubire, tu ești dragoste. Tu ești cel mai frumos lucru și este cineva aici lângă tine care vede asta. Atenție că vede asta, de asta vrea să te țină aproape. De ce? Pentru că îi place de tine, pentru că te iubește, pentru că are sentimente față de tine și vrea să-i rămâi prin preajmă. Nu-și imaginează viața fără tine. Și hai să vedem, în trecut, o regină de bâte. Dacă sunteți, Doamne, voi ați atras pe cineva, ca un magnet, ați fost foarte atrăgătoare, carismatice. Sau, dacă sunteți domni, ați cunoscut această femeie. Poate să fie o femeie în pești sau un berbec, dacă este specific o doamnă.
sau pur și simplu este o energie feminină creativă, spontană, îndrăzneață, carismatică, independentă, ambițioasă, perseverentă, sigură pe ea, obține ceea ce își dorește cu ușurință. Poate ați fost chiar voi, doamnelor, în trecut. În prezent avem asul de spade. Asul de spade aduce claritate, adevăr. Astăzi se face o declarație. Se spune ceva, se comunică ceva din suflet. Și din suflet, dar și cu adevăr. Adică este totul clarificat. Este o cucerire astăzi. Astăzi cuceriți, dar nu neapărat este o cucerire fizică, ci mai degrabă este o cucerire mentală. Cuceriți mental pe cineva, poate. Hai să vedem ce este cu asul de spade, că sunt curioasă. Poate găsi soluții astăzi, referitoare la regina asta de băte. Da, e o judecată, e o împăcare pentru unii, sau e o trezire, o conștientizare, da, cu asul ăsta de spade, 6 de monede. Că ceva trebuie oferit aici la schimb. Da, poate să fie o persoană care acum conștientizează că vrea să țină aproape și vrea să-ți ofere ceea ce are. Pentru că și tu îi oferi foarte multe. O persoană generoasă. Nu m-ar mira să primiți cadouri, flori. Și voi astăzi, și la varianta 1 am văzut, să știți. Și în viitor, ce se așterne pentru voi, împlinirea unei mari dorințe. Cât de frumos! Haideți, măi! Văd un vărsător aici, ceva în viitor, pentru unii. Împlinirea unei mari dorințe, abundență iarăși emoțională, nu. Ia uite, cât de frumos! Hai să vedem ce aduce steaua. Remitul, interesant. Cineva este călăuzit înspre stea. Dacă este o persoană care până acum nu v-a spus, nu v-a transmis poate mesajul ăsta, o va face pentru că se simte ghidată să meargă înspre ceea ce își dorește, înspre stea. Iarăși voi parcă căpătați înțelepciune și în întuneric sunteți ghidați de acest lucru care vă este într-un fel predestinat. Și văd niște planuri de viitor, uite, între două persoane. Niște planuri de viitor. Cavalerul ăsta de monede întors mie îmi spune că din cauza distanței, pentru unii, da, din cauza distanței depărtării nu s-au putut concretiza aceste planuri, dar în viitor se va găsi această cale. Foarte frumos. Aceasta a fost etalarea pentru varianta 2. Hai să mergem și la varianta 3. Cine spune ai dreptate. Ai dreptate. Cineva îți dă dreptate. Spune că da, așa este, cum spui tu. Și avem așa, pentru tine astăzi numărul 18, îmbrățișează-ți emoțiile, permite sentimentelor tale să iasă la suprafață și să fie acceptate. Îmbrățișează-ți emoțiile. Deci ăsta este, ai dreptate. Ai dreptate, emoțiile tale sunt valide, arată-le pentru că simt că sunt și reciproce. Pentru cine se gândește dacă persoana asta simte ca mine, da, ai dreptate, simte ca tine. Hai să vedem, în trecut. În trecut, regina de spade. În trecut văd aici o energie feminină mai rece. S-a ferit această femeie. Poate că a suferit în trecut. Pare că s-a ferit. Pare că a fost mai dur. A ținut pe cineva la distanță. A vrut să-și păstreze într-un fel autoritatea. A vrut să-și păstreze într-un fel statutul. Și tocmai de aceea s-a ferit de ceva. Ia să vedem de ce s-a ferit regina de spade. Poate ați avut de a face cu o balanță, unii dintre voi. Regina de spade s-a ferit de fericire. Oh, de fericire v-ați ferit? Nu cred. Da, din cauza temerii că lucrurile n-ar putea să fie fericite tot timpul. Din cauza unei furtuni. Poate a fost o furtună în iubire, spre exemplu. Da, uite, a fost un turn. A fost un turn și acum poate că se ferește pentru că suflă și în iaurt. E normal să te întrebi de 100 de ori în momentul în care ți s-a întâmplat ceva groaznic. Hai să vedem. În prezent avem un rege de bâte. Dacă sunteți doamne și voi sunteți, dragile mele, în această energie a reginei de spade, în prezent există acest rege de bâte, care este un bărbat atrăgător. Poate să fie un semn de foc, berbec, săgetător, leu, sau cu planete în aceste semne zodiacale. Bărbatul ăsta este pasional. Pare că are o intenție foarte directă, foarte clară, foarte pe față. Vrea să obțină ceva. Și voi țineți la distanță personajul ăsta sau cumva vă feriți, cel puțin sentimental, emoțional, nu dați curs, invitație. Vreau să văd ce cu regele ăsta de bâte. Dacă sunteți domni, poate că este vorba despre o femeie din trecutul vostru care poate a trecut prin așa ceva, v-a servit ceva cu răceală și voi în continuare aveți dorința de a merge totuși și de a încerca. 10 de spade. Dar să știți că regele de bâte se simte un pic trădat astăzi. Da, se simte un pic trădat pentru că lucrurile stagnează. Aveți spânzurat, da? Și pentru că nu se mișcă în nicio direcție, ea este stană de piatră în acest moment, tocmai din cauza a ceea ce i s-a întâmplat în trecut. Poate să fie chiar vorba despre un turn, o separare pe care ați avut-o, persoana asta vrea să revină în viața voastră, dar în continuare există sentimentul ăsta de trădare și atunci există această barieră greu de depășit în acest moment, în această fază. Dar hai să vedem ce se întâmplă în viitor. În viitor avem puterea. Puterea, să știți că în situația asta vorbește despre a
învinge prin blândețe. Nu prin furie, nu prin putere neapărat, ci învingi prin frumusețe, prin blândețe. Eu cred că nu o să scăpați de personajul ăsta. Vă place, nu vă place, este o chestiune aici și legată de o lecție karmică. Eu văd aici o lecție karmică care se va tot repeta până nu învățați lecția. E foarte multă atracție. Și atracția asta este din cauza că există aici o oarecare legătură karmică. Vreau să văd. Văd în viitor un leu, mai văd pești pentru unii dintre voi. Hai să vedem. Nu cu astea. Stați că greșesc. Uite aici. Să luăm ce este aici cu puterea. Un rege de cupe. Justiția. Și încă o carte. Regele de bâte. Ok. Aici este foarte posibil. Nu spun. Dar unele doamne poate că s-au separat de un semn de apă. Un rege de cupe? Poate văd aici un bărbat vicios. Da? Ar putea să fie. Dar apare acest rege de bâte în viața voastră, dragilor. Regele de cupe simt că este legat de trecut, poate că trebuie să vă separați, să divorțați mai întâi, să încheiați actele definitiv, ceva de genul acesta. Poate că trebuie să vă separați karmic, mai întâi să tăiați legătura karmică, să vindecați karma aceasta cu acest rege de cupe ca să mergeți înspre regele de bâte. Dar eu văd aici totuși victorie pentru voi. Am văzut și faetonul. Și văd victoria, să vedem ce se va întâmpla cu regele de cupe. Cu regele de cupe nu vă mai împăcați neam, ca să știți pentru cine întreabă. De ce? Pentru că avem aici cartea lunii care spune că există lucruri ascunse. Luna vorbește despre temeri, frici, poate cineva care nu-și înfruntă greutățile, traumele și așa mai departe. Ia să vedem ce se întâmplă cu regele de bâte și regina de spade. Treiul de spade. Se va lua aici o decizie destul de dureroasă. Și aici se va lua o decizie dureroasă. Wow! Da, uite, până la urmă veți fi fericiți. Interesant este că, da, eu simt că decizia asta are legătură cu încheierea. Deci, regina de spade trebuie să încheie legătura cu regele de cupe ca să meargă înspre acest rege de bâte. Asta este ceea ce văd. Ea trebuie să fie conștientă că are această opțiune și că trebuie să renunțe la 10 de spade ca să fie fericită. Dragilor, aceasta a fost citirea pentru voi. Sper că ați rezonat cu acest mesaj. Eu vă mulțumesc din suflet și vă aștept și la etaleri viitoare. V-am pupat!